bună de forțe pentru formația maramureșană. Lux Samoa, o uvertură tipică, iată-l pe Taniela, pătrunzând Taniela, se descotorosește, Taniela este eseu, este eseu, fără probleme, înscrie acolo Diniș, 5-0 pentru... Bizina Samharadze transmite balonul spre uvertură, foarte bine a venit la suport acolo fundașul Taniela. Taniela, excelentă cursă, cârligul care la gață, balonul ajunge însă unde trebuie, la un coechipier. Apostol, ce cursă frumoasă a făcut acolo aripa constanțeană, îmi vine mereu să-i spun constanțeană pentru că acolo s-a consacrat. Sean Morel la prima atingere de balon poate să înscrie. Sean Morel mare 2 metri până la terenul de țintă, dar este eseul marcat de unul dintre coechipieri care a venit la... Straight through, Ruanga. Oh, back on the inside to Woods, and that's a delightful try for the two Blues. Fantastic, excellent piece of play. Certainly Parramatta's best of the match. In front of the post. Jacopo. Through the hands they go. Ruanga into the corner and scores. And oh, Kaya goes over the fence. Only a couple of metres to make. And he's there. He's got a second. Dan Ruanga. They just find form, don't they? Out of nothing. A little bit of cohesion. It's almost like, oh, it's just taking us a while to warm up. 30 minutes to warm up and then look out. Good quick ball again is the key at the breakdown. Oh, try and stop me when I'm a foot off the ground. Gets it away to Rodney Maher.
convert his own try from the touchline. Looks nice. He got the distance this time. Beautifully hit. Not if they want to be taken seriously at the back end of the year. This is a must win for both of them. He's offside. The player, I think the hook is miles up in front of the kicker. Well, I'm almost certain on it. Încearcă dropul acolo. Sperăm că dinamoviștii vor rămâne aproape pentru un spectacol. Așa cum a fost meciul tur, de altfel, vă aduceți aminte, erau o mulțime de absenți atunci în distribuția zimbrilor. Bine, și acum observ că un Giorgio Phillips nu poate face parte din... Care recuperează cei de la CSM. Balonul